Cum anul nou a venit și la Căteți să fie bine, la Canisca vă Hosemi. Hai la mulți ani cățăruși, să fie cât mai bine anul. Hai! Hai, tata, hai! Haide, tătuț, hai! Hai! Haide! Hai, tata! Hai, hai! Hai, tata, hai! Hai, hai, ci! Hai, băgați, hai! Hai, cic! Hai la muș de portată să fie 2017. Un an cât mai bun. Nu fi rău. Bă, nu fi rău, mă. Dă-i.